sate din același raion cu istorii și destine diferite. Unul prosperă, altul e pe cale de dispariție. În Rogojeni oamenii o duc bine pentru că au locuri de muncă. În schimb, la Pohoarna tot mai mulți pleacă peste hotare și nu mai revin la Baștină. Actualmente aici aproximativ 100 din cele 700 de gospodării stau părăsite. Cum credeți dumneavoastră, de ce oamenii din localitatea voastră pleacă din sat și nu mai vin? Nu avem locuri de lucru, unii este de lucru, țântel plătesc. Nică nu-i cartoafă, nu-i fasolă, nu-i nică, nu-i la ce să omul ăsta. El duce să facă o capixistră și vine cu bani și cumpără de mâncare și atâta rămâne. Altceva nu nică. Stai să mor de foame aici sau mai bine undeva, măcar cât de cât un viitor pentru tine și familie. Oamenii insistă că peste câțiva ani satul se va pustăi cu totul, tinerii pleacă la studii, iar după ce îmbrățișează o profesie, ei nu mai vor să revină în sat. Asta pentru că aici, în afară de lucrul în câmp, nu mai pot face altceva. În satul ăsta nu văd un viitor. De ce? Primarii care au fost nu prea au făcut să fie locuri de muncă. Păi, satul a fost sat înainte, dacă erau la noi în sat 2000 de gospodării, dar mai au rămas 1000. Dacă ar și de lucru, e ca țehul de legume stă, nu lucrează, catelina nu lucrează, s-a desființat tot. Și Andrei Bulat, primarul satului, vrea ca localitatea sa să prospere, deși nu știe dacă îi va izbuti acest lucru în condițiile crizei financiare. Nu chiar bună perspectivă pentru sat. Poate și din cauza că localitatea este amplasată mai departe de centrul raional și mai departe chiar și de orașele care florește, adică și de ce și lumea pleacă în căutarea, adică nu e amplasată mai aproape de oraș și de ce poate și perspectiva nu este chiar așa de bucurătoare. Cei din Pohoarna își amintesc cu nostalgie de timpurile când majoritatea localnicilor aveau un loc de muncă. Viața la Baștina lor era interesantă și dinamică. Tot mai mulți localnici au lăsat căsuța la care au muncit o viață întreagă și au plecat peste hotare, iar când s-au obișnuit cu viața în străinătate, mulți dintre aceștia și-au luat și copiii cu ei. Oamenii își amintesc cu nostalgie că și aici cândva era o gospodărie mare și încăpătoare pentru copii și nepoți. Tot ce a rămas acum este doar scheletul unui beci și acest prag. Gheorghe Strălciuc, agent economic din sat, se arată convins că nu este încă totul pierdut. Noi trebuie în primul rând ca să le dăm de lucru. Lucru nu trebuie să fie murdar, trebuie să fie foarte interesant și să aibă de lucru anul împrejur. La o distanță de 5 km în satul vecin, viața forfotește. Oamenii adună, construiesc și privesc cu ochi senin la ziua de mâine. Este și cazul familiei Prodan. În gospodăria lor crește și se educă deja a 3-a generație. Facem bani și aici pe loc, nu anumit să ne ducem peste hotare. Suntem intelectuali. Eu sunt bibliotecară, el e felcer în sat. Pe lângă aceasta ne-a ajuns timp ca să facem gospodării mari. Și iată cu asta și ne ținem din anii tinereței și până acum. Ținem vaci, porci, ținem păsări. De ce ai hotărât să revii în sat și să locuiești aici, lângă părinții? Și nu ai preferat o altă localitate unde sunt perspective mai mari? La oraș este foarte greu pentru noi, dar la sat lângă părinți și am văzut cum ei muncesc și au de toate, am hotărât să venim aici lângă dâns și să-i ajutăm totodată și să avem și noi. Continuăm ce am început noi, să nu se sfârșească. De fapt, la Rogojeni sunt 10 de familii care trăiesc bine și nici prin gând nu le trece să plece de acasă. Un primar n-ar face față lucrărilor dacă n-ar fi implicat și populația. Populația este motorul principal la tuturor proiectelor, schimbărilor și așa mai departe. Eu cred că la Rogojeni și văd eu cum oamenii sunt implicați în toate aceste lucrări, este un imbold de dezvoltarea localității mai departe. La primăria din Rogojeni a fost informați că în ultimii 10 ani numărul populației se păstrează practic constant. Mai mult, în ultimii ani, în comună au fost construite câteva case. Oamenii își fac gospodării mari pentru a locui cu copiii și, de ce nu, și cu nepoții.